Ăsta e un bunker din timpul celui de-al doilea război mondial. Efectiv, oamenii au fost și au luptat. Merg tot înainte, fără să se mai oprească. Te fi dus așa în jos. Bună ziua din ultima noastră zi în Croația, aici în Split. Contrar așteptărilor, anume că sunt 23 de grade, 24 afară, poate un vânt. În primele zile a fost mult mai calmă marea, dar acum sunt efectiv valuri în toată regula. Tata a fost alerge pe aici dimineața și acum el vrea să se și bage în apă. Uitați-vă puțin la priveliștea asta, cât de frumos poate să se vadă. Bă, nu știu, dar această primă vacanță cu părinții și cu sora mea în afara țării a fost foarte interesantă. Lucruri care mie mi se par normale, lor li se par wow și ieșite din comun. Ceea ce e tare să vezi și perspectiva asta. Cât ai alergat de dimineață? Nu e foarte clar că alergai pe conturul mării. Dar ajunsești până în punctul ăsta, deci... Cred că alergai vreo 3 km jumate, da. Aici cu 3 jumate înapoi. 7 km azi, 7 ieri... No, ieri mai puțin. Ieri mai puțin, dar tot mult. Am pornit în hike, în drumeție, ca să... To the climb, cum ar zi tata? Cum? To the climb. Când a zis așa? A întrebat unul când era pe munte, în România, a întrebat încotro merem și a zis to the climb. Am urcat până într-un punct cu mașina din Split, vreo 30 de minute și acum mergem pe jos încă 30 de minute și 30 întors până pe vârful Juraj. Peisajele sunt foarte similare cu cele din Grecia, de prin insule, de pe acolo. Ăsta e un bunker din timpul celui de-al doilea război mondial. Și putem intra în interior? Și aici se băgau... Haideți să mergi. Se băgau să tragă. Dar dacă venea vreun tun sau vreun ăsta aerian, aveau găuri pe acolo pe unde se duceau soldații și trăgeau. Mai aveau o cameră aici. Wow! Doar senzația să mă știu aici unde efectiv oamenii au fost și au luptat în război. Îți dă un pic piele de găină. Vreau să mă opresc și eu, să mă bucur de peisaje și ai noștri părinți merg tot înainte, fără să se mai oprească. Merg înainte ca pionier. De ce merg? De ce fugiți? Aproape am ajuns sus, deja a început să se simtă că e mai vânt. N-a fost un traseu greu și de acolo din vale venim încoace spre vârf. Un vârf de 630 de metri aproximativ, sper să nu greșesc, dar cam așa era înălțimea trecută pe indicator. Am ajuns pe cel mai mare vârf de lângă orașul Split, care se vede în depărtare, și ca să continui tradiția cu ce fac eu pe fiecare vârf montan pe care ajung, hai!
Am făcut flotări, iată, și aici pe solul stâncos de lângă Split. Ce view! Ai venit, știi, dacă aici aveai parapantă și era vântul de asemenea natură, să te fi dus așa în jos. Câți kilometri pe oră? 80, eu știu. Gata, am cedat postul de conducător auto. Cum e cu cruise control-ul ăla? Super, super, mă bucur că nu merge. Ai apăsat pe vreun buton. Gata, ieșim de pe autostradă. Am alimentat, ultima alimentare. Ăsta a fost vlogul de azi, mersi mult că te-ai uitat până la final și în caz că vrei să fii la curent cu locurile pe unde mai călătoresc, dă-mi un follow pe Instagram și TikTok și subscribe aici pe YouTube.